Ce a fost mai întâi, locul sau ideea? A fost ideea. Și nici măcar nu putem avea pretenția că ne aparține. Îi aparține domnului Paul Newman, care a făcut în Statele Unite o tabără pentru copii cu afecțiuni grave. Doream tabăra și tabăra lui Paul Newman e făcută de asemenea pe câteva hectare. Am verificat mai multe posibilități din zonă. Toată lumea ne-a refuzat, odată pentru că erau copii, altă pentru că erau copii bolnavi. Și am început să cumpăr bucăți de teren, bucată cu bucată și la un moment dat, de acolo de sus, am luat-o pe un drum pe unde mergeau animalele și am ajuns într-o pajiște mare care se numește Prunii Băieților. Și abia atunci atunci mi-am dat seama, acolo trebuie să fie tabăra. N-am aflat de Magic m-a găsit pe mine. Bucătăritul e o pasiune de-a mea și aici am avut ocazia să o pun în practică, pentru că găteam cu suflet. Chiar cred că dacă îl faci pe un copil să zâmbească, devine muritor. Am venit aici, am plâns mult mai tare decât aș fi plâns în altă parte, dar au făcut terapie cu mine. Cum îți spuneam, eu le-am oferit terapie prin dans, dar ei mi-au oferit terapie prin viața lor, prin experiența lor. Anul trecut au fost niște momente în care pur și simplu am zis că nu se poate și copiii mi-au arătat că se poate. Cred că ați mai auzit cele 45 de minute de încurajări de anul trecut pentru o tiroliană, da, dar n-a coborât nimeni de acolo până nu s-a dat pe tiroliană și nimeni de jos n-a tăcut până când cel de sus nu și-a dat drumul. Am plâns când unul dintre copii, obosit fiind, era în tratament, avea nevoie de multă odihnă. M-am dus să stau cu el într-o zi la prânz, să se odihnească. L-am luat cumva în brațe, încercând să-l alin. 20 și ceva de minute mai târziu, să mă întrebe dacă mă supăr, dacă îmi spune ceva și am zis că desigur nu mă supăr. M-a rugat cumva, sau mi-a spus că nu poate să respire, că mă roagă să ridic mâna pentru că fără să-mi dau seama, mâna mea a apăsat pe el. Copilul ăla nu mi-a zis asta aproape jumătate de oră și mi-a zis că nu am vrut să te deranjez. Deci copilul acela n-a vrut să mă deranjeze pe mine. Mă simt perfect cu toți copiii de vârsta mea, aceeași boală și înseamnă aproape totul, pentru că în realitate când ieșim din magia acestei tabere, revii la viața normală și toți te ignoră pentru că știu ce boală ai și nu prea te bagă în seamă oamenii. Deci ăsta e locul meu de refugiu cel mai fericit. Pentru mine tabăra aceasta m-a scos din starea mea nașpa. După ce m-am îmbolnăvit, majoritatea prietenilor în ghilimele, n-am mai vorbit cu mine, n-am mai ținut legătura. Chiar am avut și fost iubit și mi-a zis ceva din genul că și-a pierdut încrederea când a aflat ce am și că este frică să vorbească cu mine și m-am simțit foarte nașpa și nu am mai răspuns la nimeni. Adică niciodată nu o să învățăm cum să ne comportăm cu celelalte persoane dacă nu încercăm. O să fim mereu lași și o să fugim de noi înșine mai mult. Dreptatea este atunci când nu te judecă nimeni și ar trebui să vină la tine să te întrebe ce ai pățit și nu să te vorbească de la spate. Tabăra asta este despre prieteni noi, e despre oameni care au trecut prin experiențe asemănătoare. Cred că ce caracterizează Magic Camp pe dincolo de... e încredere. Și pe asta se poate construi foarte mult. Ce s-a întâmplat aici e exact rezultatul acestei încrederi fundamentale pe care o avem unul în altul. Tabăra să scoate cei mai buni din ceilalți și cei mai buni din noi înșine.